La 7 iulie 2017 s-au împlinit 80 de ani de la declanșarea pe scară națională a războiului poporului chinez de rezistență împotriva agresiunii japoneze. Cu acest prilej, Muzeul Național de Istorie a României, împreună cu Asociația Națională și cea municipală Shanghai de Prietenia Poporului Chinez cu Străinătatea, a organizat expoziția de fotografii Bucur și Ghizela Clejan, David Iancu, contributori la istoria prieteniei chino-române. Muzeul Național de Istoria României a avut plăcerea și onoarea de a vernisa în data de 30 iunie 2017 o nouă expoziție temporară cu un caracter inedit. O expoziție dedicată unor eroi militari. Aceasta putând fi admirată de către public până în data de 16 iulie. Există totodată șansa de a fi prelungită până la sfârșitul lunii, beneficiind de sprijinul și de colaborarea partenerilor noștri din China, precum și a celor de la Casa Româno-Chineză. Am deschis pentru vizitare o expoziție dedicată unor medici români care în perioada celui de-al doilea război mondial au acordat sprijin statului chinez, salvând numeroase vieți. Expoziția spune povestea trei medici militari, David Iancu și soții Clejan, Bucur și Ghizela, care începând cu anul 1939 și până în 1945 au dorit, într-un mare spirit de solidaritate, să fie alături de cei aflați în suferință în China, de a acorda asistență medicală celor care aveau mare nevoie de ea și în perioada aceasta de luptă a poporului chinez împotriva agresiunii japoneze, contribuția lor a fost atât de mare încât în prezent aceștia sunt considerați eroi naționali. Vernisajul expoziției nu a fost ales deloc întâmplător. În luna iulie, marcând 80 de ani de la debutul conflictului dintre cele două mari state asiatice, China pe de o parte și Japonia. Ocuparea în anul 1931 a celor trei provincii din China de Nord-Est de către armata japoneză a declanșat rezistența poporului chinez, iar prin incidentul de la podul Marco Polo din 7 iulie 1937 a izbucnit războiul de rezistență împotriva agresiunii japoneze în întreaga China. În acest război, poporul chinez s-a bucurat de simpatia, solidaritatea și sprijinul comunității internaționale. În acea perioadă a venit în China și o echipă de 21 de medici din 8 țări europene. Printre aceștia s-au aflat și 3 medici români, David Iancu, Bucur Clejan și soția sa, Ghizela Clejan. Cei doi medici militari, până în momentul în care au fost în China, aceștia s-au remarcat în intervalul 1936-1939, luptând pe frontul din Spania, în timpul războiului civil, anii în care aceștia au susținut o cauză, însă fără a lua viețile semenilor, ci prin competențele și abilitățile lor de a le salva zi de zi. În acest context, dominat de nesiguranță, de numeroase atrocități care erau comise, au sosit în China David Iancu și Bucur Clejan, cel de-al doilea alături de soția sa. Cei trei au fost bine primiți de către partenerii lor, camarazi de luptă,
Li s-au oferit uniforme militare, au primit atribuții, grade și funcții pe măsura competențelor de care dispuneau și în decursul anilor aceștia au fost prezenți în numeroase provincii și localități, acolo unde era mai mare nevoie de sprijinul lor. Munca susținută a acestora nu a fost deloc una ușoară, ci existau pericole cotidiene, la fel ca și cele din prima linie unde se luptau. Cei doi medici și Gisela au fost și ei expuși bolilor din spatele frontului. În acest context, Gisela pierzându-și chiar viața, nemai reușind să vadă momentul de triumf și de pace care a urmat anul 1945. Medicii David Iancu și Bucur Clejan au activat în spitalele militare din mai multe provincii din China. Războiul dintre China și Japonia a debutat în iulie 1937 și a fost un conflict de durată deosebit de sângeros, când s-au consumat enorm de multe cantități, și ca muniție, dar și ca vieți omenești. Acest conflict făcând parte din ceea ce noi cunoaștem în prezent ca al doilea război mondial, ce și-a cunoscut pe continentul european momentul de debut în anul 1939. Finalul războiului în China a însemnat o recunoaștere a medicilor români și a eroismului pe câmpul de luptă. După încheierea războiului, cei doi au ales să nu renunțe la serviciile pe care le puteau oferi celor din comunitate, semenilor acestora. David Iancu fiind cel care a continuat să îmbrace haina militară ca membru al Crucii Roșii Internaționale, acordând asistență medicală celor aflați în suferință în jungla din Asia. În perioada următoare, în perioada ce a urmat sfârșitului războiului, cei doi au revenit în România, unde s-au bucurat de apreciere, fiind primiți de fiecare dată cu multă căldură în statul chinez, în momentele în care aceștia au revenit în anii 60 și în anii 70, fiind primiți ca adevărați eroi și prieteni ai celor două popoare. Cei doi, în prezent, sunt văzuți ca două simboluri ale prieteniei româno-chineze. Aceștia sunt înhumați la cimitirul din Shanghai, unde periodic sunt amintiți și memoria le este prețuită. Povestea acestor medici, David Iancu, Bucur și Gisela Clejan,
poate fi descoperită în cadrul expoziției aflată la Muzeul Național de Istoria României, vizitatorul având posibilitatea de a admira, de a cerceta și de a înțelege acest context inedit. Pot fi văzute numeroase fotografii cu cei trei, atât în perioada de dinainte plecărilor în China, cât și din zona adiacentă frontului. Pot fi văzuți în uniforma militară chineză și totodată obiecte ce au aparținut acestor obiecte folosite în timpul cât au stat în China. Totodată, într-o vitrină este expus un ecuson ce a aparținut lui David Iancu, un ecuson care atestă gradul său de comandant al regiunii 3 și de sprijinul pe care l-a acordat în cadrul Crucii Roșii salvând oameni. Vizitatorul poate răsfoi în cadrul expoziției câteva lucrări dedicate acestor medici. Pentru turiștii de origine chineză avem două astfel de cărți, iar pentru publicul nostru din România o carte jurnal a doctorului Iancu, unde este relatată inclusiv perioada în care acesta a luptat în Spania.